SBS Radio. It's where you live. Spunea cineva că viața este foarte diferită în funcție de locul unde te afli. Fie că ești la școală, la serviciu, fie că te afli în vacanță, trebuie să fii organizat și disciplinat mai tot timpul. Așa de bine s-au organizat și prietenii noștri de la Biblioteca Județeană Cluj, încât au pus la dispoziția celor interesați o sumedenie de activități și programe încât merită întreaga noastră atenție. Prezentă în studioul IBS Cluj în acest moment doamna Sorina Stanca, manager al Bibliotecii Județene Octavian Goga Cluj-Napoca. Bună ziua, bine ați venit! Bună ziua, bine v-am găsit! Mulțumim că ați acceptat invitația noastră și din toate aceste activități frumoase pe care ni le propune Biblioteca Județeană în această perioadă, eu nu știu pe care aș alege-o, sincer să fiu. Să merg la film în aer liber pe 10 august, la comedia asta cu 2 lozuri, ori să particip la concursul cu Trăier Clujul și ce bine sună. Dar cred că nu îndeplinesc condițiile de participare. Cu siguranță nu cred. Iar să plec în Statele Unite ale Americii prin programul ăsta Flex 2024-2025, că nu e momentul potrivit. Și dacă tot am amintit de aceste activități de vacanță, propun să începem discuția noastră cu programul Vacanță la Bibliotecă. Ce presupune această vacanță la bibliotecă? Colegele mele au gândit programe variate pentru diferite grupe de vârstă, fiindcă e vorba de vacanță, e vorba de școlarii mici, adolescenți, liceeni. Așadar, avem programe de lectură, evident, sau centrate în jurul cărții, dar e vorba și de vacanță, deci citim de plăcere. Avem o serie de activități care s-au gândit în jurul nașterii unei cărți. Toată lumea știe că un scriitor scrie o carte, dar dacă o scrie și o are pe computerul lui, cartea nu ajunge la nimeni. Și atunci am mers cu gândul la meseriile cărții. Cine citește primul cartea respectivă, cine o aranjează în pagină, cine o corectează, cine o ilustrează, dacă vorbim de o carte pentru copii, cine o tipărește, cine o vinde, cine o pune la dispoziția publicului. Și ne-am întors la bibliotecă, am plecat de la bibliotecă și ne-am întors la bibliotecă. Și au fost organizate aceste programe, toate informațiile detaliate asupra datelor, orelor, modalităților de înscriere. Toate datele sunt publice pe site-ul bibliotecii. Și îi așteptăm pe copii până în 1 septembrie. După aceea o să avem 2 evenimente majore în afara bibliotecii. Totdeauna facem toamna evenimente prin care să spunem copiilor, părinților, bunicilor, profesorilor, colaboratorilor noștri că suntem pregătiți să începem anul școlar împreună cu toți cei care îl încep și suntem pregătiți să reluăm activitățile și programele noastre educaționale care se derulează pe tot parcursul anului școlar, de regulă în parteneriat cu instituțiile de învățământ. Foarte frumos. Și pe lângă aceste activități care se nasc în jurul cărții, cum spuneați și dumneavoastră, ce mai pui la socoteală? Că uite, avem și o vânătoare de comori, nu știu ce implică asta, dar ce bine sună și putem să și cântăm la clubul de karaoke. Cred că n-am greșit. Da, acestea sunt activitățile pentru adolescenți. Ele presupun în primul rând relaxare, dar și partea aceasta de stimulare a capacității de creație și de petrecerea timpului liber împreună la bibliotecă, în contextul în care aici se întâlnesc persoane care nu studiază împreună și atunci această interacțiune cu altcineva îți deschide noi orizonturi. Și spuneați că nu vă încadrați ca și vârstă, ba da, vă încadrați și pentru programul de vizionare de filme pe care noi le facem pe terasa bibliotecii în funcție de vreme, că acum vedeți că avem parte de o vreme destul de capricioasă și schimbătoare de la o zi la alta.
dar și pentru acel proiect pe care noi l-am demarat la împlinirea 100 de ani ai bibliotecii în anul 2021. Este vorba de Cutreier Clujul, pentru că noi am exploatat această parte a bibliotecii care este absolut peste tot în lume dezvoltată. E vorba de istoria locală pe care biblioteca publică trebuie să o conserve, dar și să o aducă în fața publicului, pentru că degeaba ții ascunse în depozite lucrări, informații, fotografii și tot felul de documente dacă nu le valorifici. Și atunci am creat această aplicație care poate fi folosită de absolut oricine. Veți avea surpriza să descoperiți că nu știți multe despre orașul în care locuiți, în care trăiți, și toate cele informații sunt puse la dispoziție de colegii mei de la Departamentul Bibliografic și Colecții Speciale, astfel încât tot ce găsiți acolo este dintr-o sursă sigură, dintr-o sursă cercetată sau cercetare în mai multe surse, astfel încât să punem o informație corectă, pentru că altfel, așa cum spune multă lume, orice informație pe care o găsești pe internet nu e chiar o informație certă. Și în acest sens aș putea să mai amintesc două programe care se află acum în pregătire, deci e partea nevăzută pe care nu o găsiți pe pagina de internet a bibliotecii în acest moment, pentru că noi pregătim acum două programe finanțate de Ambasada Statelor Unite ale Americii la București. Este vorba de un program care se adresează tinerilor, acela de combaterea știrilor false, sau încercăm să-i facem pe tineri să înțeleagă cum anume trebuie să filtrezi informația, de ce elemente trebuie să te folosești pentru ca să apreciezi un conținut pe care l-ai găsit pe internet, dacă este adevărat sau dacă este fals. Apoi, tot pentru tineri, a început de ieri un club de grafică, e adresat celor mai talentați, un club de grafică pe calculator, care se întâmplă tot așa cu sprijinul ambasadei, și acum mi-a venit în minte și un alt club pe care îl pregătim pentru sfârșitul de an. Este vorba de un club care e deja de câțiva ani organizat la bibliotecă. Este vorba de fapt de un șir de cursuri care se adresează liceenilor în primul rând, nu celor care se pregătesc pentru bacalaureat, pe ei nu dorim să-i aglomerăm, dar celorlalți, și anume un soi de lecții de democrație, cum să începe o afacere pe cont propriu, cum să-ți gândești antreprenoriat social, îi spunem noi, și se bucură de participare în fiecare an. Participarea este competitivă, deci se aleg în funcție de ceea ce solicităm noi la momentul respectiv, așadar fiți cu ochii pe pagina de internet a bibliotecii. Aș mai aminti tot la această idee de tineri și acest capitol al tinerilor și aceste programe care li se adresează în mod direct liceenilor. E vorba de programul Flex pentru anul școlar următor, care îi invită pe tineri să petreacă un an școlar în Statele Unite ale Americii într-un liceu din SUA, pentru a-și construi o experiență minunată, și există și testimoniale în acest sens. Se pot informa pe pagina noastră de internet care dă legătura, linkul mai departe, cât și pe pagina ambasadei, pe pagina American Council for International Education. Sunt copii care au participat. Condiția este firește să studieze limba engleză în liceu, pentru că nu poți să te duci să studiezi fără a cunoaște limba, firește.
Timpul de înscriere este până la sfârșitul lunii 28 septembrie, deci numai bine cei care ascultă EBS Radio pot să facă un pas înainte și aici este vorba de o competiție pentru că se câștigă burse. Deci pe cei care merg în state nu-i costă nimic. Sunt burse acordate de guvernul american. Am înțeles. Și până pe 28 septembrie, Doamne ajută, poate ne mai revedem și ne mai reîntâlnim, povestim strict pe baza acestui program. Foarte important, interesant. Da. O vizită de un an numai sau pentru câteva zile, din punctul meu de vedere, oricum îți schimbă, nu știu, viața câteodată. Dar aminte un an întreg de studiu în Statele Unite. Da. Bun, să nu uităm și de un alt eveniment important. De fapt, este vorba despre o expoziție care are loc în acest moment până pe data de 18 august și este vorba despre o expoziție pregătită de Muzeul Cercetășiei din Varșovia. Din Statele Unite mergem în Polonia. Da. Că toți suntem prieteni cu ambele țări. La Biblioteca Județeană din anul 2010 există un raft de carte poloneză. Este carte în limba română, dar și în limba poloneză și în limba engleză, o parte din aceste cărți. Noi avem un parteneriat foarte bun cu Institutul Polonez din București. În fiecare an organizăm cel puțin 2 expoziții care scot în evidență relațiile de colaborare româno-poloneze în diverse domenii. Acum, anul acesta a venit rândul cercetașilor. Ei au avut, cercetașii români și cercetașii polonezi au avut relații strânse, mai ales atunci când la noi această mișcare exista. E vorba de perioada interbelică, când ea s-a manifestat foarte, foarte activ în viața socială din perioada respectivă și au existat colaborări care sunt documentate de colegii de la Muzeul Cercetășiei din Varșovia și sunt aduse în fața publicului clujan. Așadar, îi invităm pe cei interesați de mișcarea aceasta a cercetașilor, dar și pe cei care studiază istoria, să vină să viziteze această expoziție. Reamintesc, este până pe 18 august. Simezele din holul central al bibliotecii pe Calea Dorobanților 104, să afle informații interesante despre cercetașii polonezi și vor descoperi și colaborarea cu cercetașii români. Am înțeles. Mulțumim pentru toate aceste detalii, activități organizate în cadrul Bibliotecii Județene Octavian Goga Cluj și dacă tot am voie, atunci voi merge și la film în aer liber. Doamne ajută să fie și vremea cu noi pe 10 august. Pe 10 august. Adică poi mâine. Da. Mulțumim și mult succes în continuare. Vă mulțumim și noi. Alături de noi în studioul EBS a fost doamna Sorina Stanca, manager al Bibliotecii Județene Octavian Goga Cluj, pe care o așteptăm și pe viitor cu mare, mare drag. EBS Radio.